Salutare fraților și bine v-am găsit la Smash or Pass. Filmăm acum pe canalul lui Silviu. Da. Și da, după cum știți, după cum v-am zis, astăzi o să facem Smash or Pass. Primul. Cu TikTok, cărițe și ce mai De care fie acolo. Și de care fie acolo. Nu, glumesc Bianca cu Drăgușan. Bianca Drăguș. Da, corect. Da, mă, Bianca Drăgușan. Smash or Ce, îi dau Smash? Îi dau Smash cu aia. Mai. Na, mă dăm tu. Na, normal că-ți dau. Hai. Asta e, nu? Cum? Nu știu, Alina Ieremie, aia vezi. Îți place? Pes. Bă, ești nebun tu. Nu-mi place. Bă, ești nebun. Da. Poftim. Anda Adam. Nu știu, are sânii prea mari, pes. Na, tu n-ai. Nicol Sherry. Pes. Băi, unde pes lui Nicol Sherry? De ce? Cristina Ciobanu. Care este în serialul ăla. Care este Sacrificiu? istoria în Da. Sacrificiu? Da. Nu știu. Prea mare pes. Tu ești, da. Da, eu sunt. Curiman Elena sa? Da, Curiman Elena Andreea, oficial. Smash. Smash. Smash? Mamă. De ce mai urâtă în Nu, fața e asta? prea mare pentru tine, tu îți dai seama ce... Nu, ce treabă are? Denisa Cristina, care e cu Iancu. Da, care a fost la putere? Nu știu, Smash, hai că îi dau Smash. Nu, tu îmi dai mie. Păi eu dau ție. Ligi? Gigi Dolha. Gigi Dolha oficial, hai, zi. Smash, normal. Smash? Normal, de ce? Nu, tu. Îți place de Bibi. Bibi oficial. Smash, băi. Mă vorbim așa. Na. Ela, Smash. Da, normal, Smash, adică... Cristina Ștefania. Smash. Smash. Mhm. Smash. Mhm. Bravo. De Tu îmi dai câte ori mie. vrei să zic? Muntera Luca. Pes normal. Pes. Ce, mă, ce-i Da, greu? nu, că nu știu, nu-mi place mie, nu uite. Mă, Cristina Pucean. Da, Smash, cu aia. Ramon asta, doar ce avem. Doar Ramon asta. Smash. Ramon. Ramon mod. Da, Smash. da. Normal. Ce poți să zici? Ăsta dă Smash la toate fetele care... Dar nu dau Smash. Da, de ce? Da. Deci că nu dă Smash. Andravolos. Cine e asta? Deci ca lui Ah, Moca. Smash. Smash. Mm. Ce s-a părut că am zis pes? Tu ești acum. Eu sunt. Andreea Pirui. Smash. Oricum, e mare. Smash, normal. Diana Marcu. Marcu. Smash. Adică Diana de la Puterea Dragostei. Adică da, o știm. Andreea Mantea. Smash, dar e mare. Smash, nu? Mamă, dar pare bătrână rău. O să fie, nu? Și știu, Are pare- 30 de ani, nu știu. Cât are? Andragogan. Smash. De ce? Că stric o generație și de-aia îmi place să stric mereu o generație. Lista Francisca. Smash, normal. Și gata. Gata? 10 cu 10 a fost. A, nu, 10 cu 10. Așa că trebuia să facem pe YouTube. Da, să nu contează, adică da, nu contează, știi? Nu, că nu contează, nu are nimic. Așa. Așa. Cam mult a fost, fraților, cu acest Smash or Pass. Da. Deci cam atât pentru azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share, subscribe și dăm un share pe Facebook. Și noi ne-am dus.